Primul luni de primăvară. În spatele ferestrei a început să se arate zorii, încă era frig afară. Cioban s-a întins leneș în pat. Ah, să mai dorm câteva ore. Cu acest joc de noapte nu mă odihnesc deloc. Gândul i-a trecut prin minte. S-a ridicat din pat și-a trecut mâna prin păr și s-a îndreptat spre bucătărie. O ceașcă de cafea fierbinte și voi fi ca nou, a murmurat el cu voce tare. Și într-adevăr, după 10 minute se simțea revigorat. Îmbrăcat într-un tricou larg și blugi, a intrat în camera fiicei sale. Asia, draga mea, e timpul să te trezești. Școala te așteaptă. Fata și-a deschis ochii și l-a privit nemulțumită pe tatăl său. Ce, deja? Totul de la început. S-a ridicat și a mers în baie, unde apa a început să curgă zgomotos. Anton și-a mai turnat cafea din ibric și s-a postat la fereastră. Nici el nu voia să plece nicăieri, dar cuvântul trebuie apăsa puternic pe psihicul masculin. Lângă casă stătea mașina lui. Un SUV mare și prestigios. A cumpărat-o acum 5 ani, la fel ca și această casă de vacanță. Acum, cei din jurul lui se întrebau cum un barman dintr-un mic club de noapte și-a permis acest lux. Anton răspundea calm la întrebările celor curioși despre viața sa. Cu mai mult de 5 ani în urmă, trăia în capitală, avea o carieră de mentor de succes și asta îi permitea să trăiască fără griji. Se considera mereu norocos. Zâmbitor, plin de viață și energie, Cioban atrăgea atenția celor din jur. Fiind de succes în profesie, bărbatul a realizat totul în viață și de aceea credea în puterea destinului. Dar o zi nefericită i-a întors viața cu susul în jos. Un client regulat, un tânăr om de afaceri plin de perspective, a murit tragic, hotărând să-și pună capăt vieții. Și Anton a fost acuzat pentru asta. Rudeniile sale au mărturisit că metodele de lucru ale psihologului Cioban diferă semnificativ de cele recunoscute științific. Le-au numit radicale și corupte. Și experții independenți au luat partea celor afectați. Anton a trebuit să explice mult timp că în discuțiile sale nu folosea tactica presiunii, ci doar indica direct clienților lor defectele și le sugera să-și reconsidere comportamentul și atitudinea față de anumite lucruri. Era doar o motivație pentru schimbare. Dar totuși a fost găsit profesional inadecvat și a fost îndepărtat de la practică. Seria proceselor a durat mai mult de jumătate de ani. Anton s-a ținut tare cât a putut, apoi a cedat, a început să bea fără oprire. Și-a vărsat tot furia pe soția sa și în cele din urmă a făcut un gest de la care încă îi era rău. A lovit-o pe Elisabeta peste față, i-a dat o palmă. Nu și-a calculat forța și a doua zi pe obrazul ei a apărut o urmă purpurie, iar ochiul i s-a umflat de la edem. Ea aștepta scuze. Cereri de iertare în genunchi pentru că lovitura a fost nejustificată. Pur și simplu soțul și-a vărsat furia acumulată, dar Anton nici măcar nu s-a uitat în direcția ei, a trecut pe lângă ea indiferent. Acest lucru a fost atât de ofensator pentru tânăra femeie, care fusese odată învăluită în dragostea și mângâierile lui, încât ea, fără să spună nimic și fără să lase vreun bilet, a dispărut din casă. A fost căutată cu ardoare. Într-un moment de sobrietate, Cioban a asediat birourile poliției și a atras voluntari pentru a răscoli împrejurimile zonei în care locuiau. Dar căutările au fost zadarnice. Elisabeta parcă s-a prăbușit prin pământ. Fără nicio urmă, martor sau fapt care ar fi putut sugera locația ei. El s-a chinuit cu sentimentul de vinovăție și nu putea să privească la Asia, fiica lor, fără lacrimi în ochi. Până la urmă, se pare că el a lăsat-o fără mamă. Speranța de a o găsi se estompa cu fiecare zi care trecea și, în cele din urmă, el a înmormântat-o în inima lui. Logica îi spunea că ea ar fi revenit cu siguranță la copilul ei. Elisabeta era o mamă bună. Poate că ar fi plecat într-un moment de emoție, dar nu pentru totdeauna. Un astfel de gest nu era în caracterul ei. Așadar, ceva teribil trebuie să se fi întâmplat. Toată această groază s-a întâmplat bărbatului acum 5 ani. Dar sentimentele legate de tragedie nu l-au părăsit nici măcar o zi. Prietenii și cunoscuții lui, care cândva îl considerau un om de încredere și cinstit, s-au întors împotriva lui. Foștii clienți nu mai sunau, temându-se de scandal și de o reputație negativă, iar mijloacele de subzistență au devenit din ce în ce mai greu de obținut pentru bărbat.
Pentru a scăpa de durerea care îi sfâșia inima, el a decis să dispară din oraș, mai întâi de toate de ochii judecători și să găsească un loc pentru el și fiica lui unde ar fi liniște și confort. Anton simțea că după astfel de evenimente oamenii s-au întors împotriva lui, așa că și-a retras o mare parte din economii și a cumpărat o casă pe o mică insuliță în mijlocul unui râu pitoresc. Acesta este exact ceea ce i-a făcut viața mai bună. A luat această decizie pentru a găsi singurătate și pace înconjurat de apă și verdeață. În acest loc nu a trăit singur. Încă câteva rânduri de clădiri se aflau nu departe, iar mari vile pe partea opusă a insuliței. Cumpărarea unei case pe o insulă mică este un pas mare, necesitând atenție la multe nuanțe, atât logistice cât și psihologice, dar Anton era gata pentru această provocare. A petrecut multe ore studiind informații despre opțiunile posibile. În cele din urmă și-a găsit colțul ideal, unde visele au devenit realitate. Căsuța nu a devenit doar un loc de odihnă. L-a eliberat pe Cioban de necesitatea de a se întâlni cu răuvoitorii și de privirile oblice asupra Asiei. El a transferat-o în altă școală din oraș și a început o nouă perioadă în viața familiei. Nu se putea spune că erau fericiți fără rezerve. Trecutul plutea deasupra lor, dar această izolare voluntară le-a oferit un fel de încărcare energetică, dându-le forța să meargă înainte. Plimbările matinale pe malul apei, pescuitul și înotul în râu, toate acestea îi umpleau zilele. Se bucurau de frumusețea naturii, urmărind răsăritul și apusul soarelui și simțindu-se parte a acestei lumii armonioase. Viața, departe de zgomot și agitație, înconjurată de natură și singurătate, l-a vindecat treptat pe bărbat. Îi plăcea să petreacă timp în liniște. Să se bucure de plăcerile simple ale vieții și să fie liber de stres și tensiune, care deveniseră tovarăși obișnuiți ai vieții moderne. A căutat un refugiu unde să se poată ascunde de agitația orașului și să se bucure de pacea și liniștea pe care doar natura le poate oferi. Dar în acest loc perfect, împreună cu independența și libertatea de răutatea umană, Anton și-a dat seama că îi dorea activitatea, interacțiunea cu oamenii. Lumea exterioară a devenit din nou interesantă pentru el, cochilia salvatoare odată devenise prea mică. Încă vara trecută, atenția lui Anton a fost atrasă de o mică cafenea-bar, pe plajă. Era o clădire simpatică, cu un singur etaj. Lungă, ca o șosetă. În fața ei se afla o verandă deschisă cu o serie de mese. Proprietarul său era un bărbat prietenos de aproximativ 35 de ani. Numele lui era pe buzele localnicilor Cioban. El trăia cu familia sa pe insulă de mult timp și locul era o afacere de familie. Dar acum soția sa nu mai lucra cu el, ci se ocupa de copii. Aveau 5 copii. Nu era școală pe insuliță, așa că toți locuitorii își trimiteau copiii să învețe în oraș, inclusiv Lena Cioban. Într-o zi, Anton a venit în acest loc pentru a se relaxa. Dar în seara aceea era complet gol. Proprietarul, un brunet înalt cu trăsături fine și ochi căprui atenți, s-a așezat lângă el cu o sticlă de bourbon și 2 pahare. A început o conversație. Salut! De mult timp rătăcești prin paradisul nostru. Știu că ai cumpărat casa bălanilor. O casă frumoasă, frumoasă. A fost construită mai târziu decât a noastră. Tatăl său a construit-o încă în anii 90, când nu era o astfel de varietate de materiale de construcție, iar Bălan a construit-o acum doar 3 ani. De aceea are un prim etaj transparent și un mic grădină decorativă pe acoperiș. Și un peisaj modern în curte cu dealuri alpine și fântâni mici. Un colț de rai. Întreținerea unei astfel de construcții este costisitoare. Sau te pricepi la toate astea? A întrebat Cioban. A trebuit să mă documentez singur, dar am reușit să înțeleg chiar și sistemul de irigare. Bine că apa vine de la râu. Și în general, locuința este nouă, cu o renovare excelentă. Nu pot spune că îmi ia mult timp. În plus, au lăsat toate uneltele de grădinărit. S-au mutat în oraș într-un apartament, așa că tund iarba singur. Dar este mai greu să fac curățenie în casă. O aduc pe o femeie din oraș o dată pe săptămână. Cere puțin. Curăță bine. Dar, cel mai probabil, voi renunța la serviciile ei. Ne vom descurca singuri cu această știință. Eu și Asia suntem oameni ordonați. Putem menține curățenia.
Înțeleg, a zâmbit proprietarul barului, mângâindu-și ceafa creață. Se vede că câștigi bine, dacă îți permiți o astfel de casă. Scuze că întreb asta. S-a ridicat și s-a dus la bar. A luat de acolo câteva salate, un platou cu carne, furculițe, câteva șervețele și s-a întors la masă. A turnat băutura în pahare. Ei bine, hai să ciocnim pentru cunoștință, a ridicat el paharul. Mă cheamă Vlad. Locuiesc dincolo de pădurea tânără, acolo unde casele sunt așezate aproape una de alta, în adâncul insuliței. Aici mi-am petrecut copilăria și tinerețea. Am studiat, totuși, în oraș. Mi-am adus soția de acolo. Acum am o familie mare. Celui mai mic îi sunt doar 4 luni. Am moștenit acest bar de la părinții mei. A fost afacerea lor. Pentru mine nu este greu, sunt obișnuit să conduc locul. Am petrecut toată copilăria aici. Ca băiat și ca tânăr, de asemenea. Afacerea nu este foarte profitabilă, dar se susține singură. Proprii, desigur, vin regulat. Aici trăiesc în principal orășenii care au ales această mică insuliță cu scopul de a se odihni de zgomotul orașului, adică oameni nu săraci. Vin și oameni simpli, dar mai mult în weekenduri. Ai văzut ce plajă frumoasă este aici? Este mare, cu nisip. O întrețin regulat, mulțumită faptului că un ministru important a locuit aici în ultimii 20 de ani. Sper că ai observat în cealaltă parte a insulei, la distanță de casa voastră, un complex imens, aș putea spune, ca un palat. L-ai văzut, impresionantele clădiri. Și, apropo, mă numesc Anton, am fugit și eu aici de la civilizație. Dar, desigur, nu complet de bunăvoie. Nu pot să spun mult, nu am chef, dar câștigam bine înainte. Știi, în oraș este la modă ca la orice problemă să fugi la psiholog. Parcă acest magician va face un gest cu mâna și gata, orice criză se termină. În general, aveam mulți clienți. Și în principal femei foarte bogate, soții de oameni de afaceri și magnați. Ele sunt cele care se agită cel mai mult. Au mult timp, așa că se scufundă în sine de dimineața până seara. Multe dintre ele le-am pus pe calea cea dreaptă. Le-am arătat că responsabilitatea pentru viața lor este complet și total pe umerii lor. Și agitațiile acestor doamne sunt în mare parte false și exagerate. Și această abordare directă și aspră a dat roade. Parcă se trezeau din nebunia vieții mele clientele. Începeau să se ocupe de afaceri, să se organizeze și să lucreze la starea lor sufletească. Apoi mi s-a întâmplat un lucru foarte neplăcut. Despre el voi povesti, poate, altădată, când voi fi în starea de spirit potrivită. Și acum trăiesc din economiile mele. Colegii m-au scos din nișa mea confortabilă și înstărită. Nu fără ajutorul competitorilor și invidioșilor, presupun. Este suficient. Ei bine, deocamdată nu mă plâng. Dar deja caut de lucru. Vezi, aici este problema. Singur o cresc pe Asia. Am nevoie de timp pentru ea. Și dacă voi fi absent toată ziua, va rămâne fără supraveghere. Și are doar 8 ani. Independența ei este relativă, iar aici sunt și lecțiile, trebuie să o hrănesc, să vorbesc cu ea, să o susțin moral. Să înțeleg viața și problemele ei, pentru că pentru noi adulții, problemele și gândurile lor par nesemnificative, dar pentru ele sunt foarte actuale. Foarte intense și uneori dramatice. Lumea le apare imediat ostilă copiilor dacă nu există nimeni să le întindă o mână de ajutor, să îi înconjoare cu grijă. Asia are nevoie de multă atenție. Este greu pentru ea să crească fără mamă. Anton l-a privit direct pe interlocutor. Ei bine, să repetăm. Celălalt a umplut din nou paharele. Cioban a dat din cap. Ascultă, nu te voi întreba nimic, a făcut semn cu mâna Cioban. Nu voi scoate la iveală trecutul, să întreb despre soția ta. Ridică paharul. Nu, totuși, o să-ți povestesc despre ea, a asigurat-o pe gazdă, luând paharul în mâna Anton. Trăim în același sat. De ce să răspândim zvonuri inutile? Nu sunt genul de om care va alerga să te laude prin insulă, nici prin caracter, nici prin viziunea asupra lumii și relațiilor, a spus încruntat Cioban. Și nici nu am timp, zi și noapte aici, și acum singur. De fapt, de ce te-am abordat?
Poate vei veni la mine să fii barman de noapte. Uite! Vei lucra de la 6 până la 6 și vei avea timp să-ți duci fetița la școală, ziua îți va fi practic liberă. Apoi vei dormi până la prânz, până când fetița va fi la școală, te vei odihni și apoi vei avea timp pentru toate activitățile voastre. Salariul meu este mic, desigur, după onorariile tale va părea ridicol, dar totuși va fi suficient pentru hrană. Contul tău nu va scădea atât de rapid. Această propunere l-a interesat pe cioban, ochii lui Anton au strălucit. Hașme, neașteptat, dar mulțumesc mult, sunt mulțumit. Ambițiile mele au rămas în trecut, iar acum vreau să mă întorc în lume, în toate sensurile. Nu așa să mă arunc din nou cu capul în orașul zgomotos, ci dozat departe de oameni. Să lucrez chiar aici, pe loc, lângă casă, va fi pur și simplu minunat. Când spui să încep? Mâine este weekend, va fi aglomerat, așa că îți propun să încep de mâine seară. Ce părere ai? Da, pozitiv, cum aș putea, m-am bucurat, Anton. Ei bine, s-a rezolvat. Vlad i-a întins mâna și acesta i-a strâns-o recunoscător. La început va fi un pic dificil să te obișnuiești cu stilul de viață nocturn, dar apoi corpul se va adapta. Ești un bărbat tânăr și sănătos, te vei descurca. Și îți voi învăța subtilitățile care există în orice profesie. Voi veni în primele zile pentru câteva ore, chiar în vârful activității. Te voi susține și îți voi împărtăși experiența mea. Îți mulțumesc mult, Vlad. Nici nu mă așteptam că această seară îmi va aduce o asemenea surpriză plăcută. Ascultă, nici nu am observat că am trecut imediat la tu și că am terminat aproape toată sticla, a râs Anton. Oh, nu e nimic neobișnuit în asta, a răspuns Cioban. Localnicii de pe Astoria se înțeleg atât de ușor. Chiar și ministrul despre care ți-am povestit vine și se comportă ca și cum ar fi un simplu muritor. Vlad i-a făcut cu ochiul complice prietenului său. De altfel, tipul este cu adevărat de treabă. Multe probleme legate de îmbunătățirea zonei locale le-a rezolvat el împreună cu administrația orașului. Deci, voiai să-mi spui câteva cuvinte despre soția ta. Am o poveste uimitoare despre soția mea. Se pare că am înmormântat-o acum 5 ani, dar doar în mintea mea. În general, condiționat pentru că nu s-au găsit nici corpul, nici urme, deci căutările au fost intense. Imaginează-ți. A existat o femeie frumoasă și sănătoasă. Brusc, într-o zi a dispărut. A plecat de acasă și nimeni nu a mai văzut-o, un scenariu mai rău și mai înspăimântător decât într-un serial detectiv popular. Chiar se întâmplă așa, s-a mirat Vlad, în lumea noastră modernă este imposibil să găsești o persoană. Nu-mi vei crede. Am folosit toate conexiunile posibile pentru acest caz. Am implorat pe toată lumea, dar a dispărut și gata. Nu sunt indicii, nu sunt urme, nimic. Dar ca să punem toate punctele pe i, îți spun imediat, viitorul meu șef, că în această poveste eu sunt de vină. M-am comportat ca un adevărat animal. Am jignit-o, am lovit-o și... Nu aveam dreptul să fac asta. Doar furia pe viață. Și ea a suferit. Este o persoană minunată, foarte inteligentă, răbdătoare, altruistă. Și nu am iubit pe altcineva mai mult, deși, desigur, am avut și alte femei. Asta e, a încheiat Anton. Da, este o poveste tristă și cel mai important, nu are un sfârșit biologic aici. Poți să te gândești la orice. Poate că ea este încă în viață. Se întâmplă ca oamenii să-și piardă memoria, fie din cauza unei traume sau unui accident, când pleacă de acasă, uită trecutul și continuă să trăiască. De obicei, se întâmplă în filme, a susținut gândul prietenului său Anton. Și nu spune asta, viața este uneori atât de imprevizibilă încât nu poți reflecta totul într-un film și diversitatea ei. Da, nu voi argumenta împotriva asta. Totuși, aproape că nu există speranță. Totuși, atât de mulți ani au trecut. Și nu pot trăi în mod normal. Chiar dacă Elisabeta a fost declarată oficial dispărută fără urmă. Dar nu mă simt mai bine. Nu am văzut-o moartă. Așa că o percep ca fiind condiționat viu. Nu pot avea relații normale cu femeile, pentru că mereu simt că am o soție. Așa este. Privirea tristă a lui a devenit tulbure și și-a coborât capul în jos.
Oricât de trist, totuși, Anton, acum trebuie să te gândești la copil. Ești singurul ei. Părinții tăi unde sunt? A întrebat Vlad. Mama a murit înainte de dispariția Elizavetei cu 2 ani înainte de asta. Iar tatăl s-a căsătorit și a plecat la o altă femeie în nord. Așa că nu l-a mai văzut de mult pe continent. Uneori vorbim la telefon, dar nu există o căldură specială în relația noastră. El a fost întotdeauna infidel mamei și în mod deschis, nu a avut grijă de sentimentele ei și acum spune că este fericit. Asta pentru un fiu care și-a iubit mama, care îl conduce, pur și simplu își șterge picioarele pe cei dragi sau nu realizează, doar demonstrează egoism pur. Și am avut un tată grozav, a împărtășit Cioban. Despre unul ca el doar poți visa. A comunicat cu mine și cu sora mea ca și cum am fi fost egali cu el, nu că ar fi permis obrăznicile noastre sau capriciile, dar cu respect. Știi, așa ne-a crescut, ca și cum am fi fost de cristal. A spus întotdeauna că viața umană și personalitatea sunt neprețuite. El a avut și propria lui poveste, deci militară, cred că secretă, și l-a slăbit și a decis să trăiască departe de civilizație. Dar sincer, nici eu. Nici Irina, sora mea, nici mama nu știm la ce se referă. Se pare că a avut un subordonat pentru care era responsabil și a murit foarte stupid în luptă. A fost acuzat de toate cele grave. Totuși, era comandantul unității și brusc un recrut a murit imediat sub primul glonț. Așa că a renunțat la tot și a început să trăiască aici. Pensia lui era bună, i-au permis să continue să servească în spatele frontului, deci ca tehnician. A zburat, dar aici pe pământ, să întrețină vânătorii pe care înainte îi ridica ușor în aer. Era supărat. Cred că da. Așa că s-a ascuns aici. Voia să-și găsească libertatea și independența, să fie stăpânul său și să decidă totul pe cont propriu. Pentru că atunci când trăiești în oraș, există întotdeauna cineva care te conduce, cine îți impune regulile și restricțiile. Iar tatăl meu dorea să se despartă de cultura de masă și de opinia publică și să trăiască după alte reguli. Căuta un loc unde să se stabilească și să uite de necazurile și nedreptățile acestei lumii. Visa la aer curat, cer albastru, păduri verzi și susurul apei. Voia să se trezească la cântecul păsărilor și să se bucure de frumusețea naturii, care a devenit pentru el sursa de inspirație și energie. Treptat și-a ridicat spiritul și și-a deschis propria afacere. S-a dedicat acesteia, a avut o familie și ne-a crescut pe noi. Ei bine, tatăl meu niciodată nu s-a temut de muncă. A construit acest bar de la zero și totdeauna am trăit din aceste venituri. Păcat că rănile trupești și sufletești totuși și-au spus cuvântul și l-au luat atât de devreme din această lume. Mama e încă în viață, dar acum s-a mutat la sora mea în oraș pentru că au apărut câteva probleme de sănătate odată cu vârsta. Trebuie să meargă la doctori, iar de aici nu e ușor să ajungi. Dar în weekenduri, Irina încearcă să o aducă aici, acasă, așa că mâine vor veni la bar. E o tradiție a lor. Vor veni la schimbul de seară, așa că vei avea ocazia să le cunoști. Sora mea este profesor în oraș. Tatăl nostru i-a dăruit un apartament spațios. În timpul vieții a împărțit totul între noi. Mereu spunea că nu suportă certurile pentru moștenire. Era un om monumental, solid. Mi-a lăsat mie barul și mi-a dat casa de aici, iar Irinei i-a cumpărat o locuință în oraș. Mama a acceptat bine asta. Știe că noi niciodată nu o vom lăsa. Nu a vrut să se recăsătorească, deci tatăl nostru a plecat din viață la vârsta de 60 de ani. Ar fi putut să-și refacă viața. Dar dragostea lor din tinerețe a fost nebunească. Tatăl meu a luat-o de la un șef important. Și pe cât îmi amintesc, a iubit-o enorm. O răsfăța cum putea. Ea îl adora. Ne învăța că tatăl este cel mai important om în casă. Nu i-am contrazis niciodată. Doar îl priveam cu admirație și învățam de la el, dar el a fost cu adevărat un om deosebit și niciodată nu ne-a rănit, nici cu vorba, nici cu fapta. Anton, uite, din cauza discuției, am terminat sticla. Ce facem, deschidem una nouă sau cum? Astăzi, vezi, e destul de gol aici. Hai, Vlad, să bem. Am avut o conversație sufletească. De mult nu m-am deschis nimănui. Cioban s-a ridicat și a mers în cămara.
A adus de acolo încă o sticlă și bărbații au stat de vorbă până în zori. Soarele răsărea peste micuța insulă, îmbrățișind-o tandru cu razele sale. Lumina roz strălucitoare a stelei se reflecta în oglinda calmă a râului, care aproape că înconjura întreaga insulă, lăsând doar un singur drum de legătură cu uscatul, un istem îngust peste care se înălța un pod. Bărbații și-au strâns mâinile. Ei bine, te aștept diseară, fii în formă, i-a spus Cioban, bătându-le pe umăr. Da, chiar nu mă așteptam la o astfel de atitudine din partea șefului. M-a ospătat, m-a hrănit, m-a trimis acasă, a zâmbit Anton. Asta da, a zâmbit Vlad, unul ca tine schimbă și trebuie să fie ca un castravete, hai la revedere, i-a dat din cap bărbatul. Anton s-a îndreptat liniștit spre casă. A ajuns la casa sa și s-a uitat la ea. Răcoarea dimineții a risipit ultimele urme de mahașmureală. Bărbatul a rămas pe loc. Cioban a fost uimit de cât de puțin a remarcat frumusețea din jur în cei 5 ani de când locuia acolo, chiar dacă locuința rurală era extrem de frumoasă. Conceptul arhitectural era sub formă de cerc, iar la parter se întindea o verandă acoperită cu sticlă. Nu exista încălzire centralizată pe insulă, așa că încălzirea era asigurată prin electricitate. În interior, aproape peste tot erau pardoselii încălzite, doar la etajul superior, în dormitoare, erau radiatoare. Anton a intrat înăuntru, în fața ochilor i-a apărut un spațiu mare, împărțit în zone condiționate. Acolo era bucătăria care se transforma în sufragerie, un living cu mobilă moale și un televizor mare. Un hol uriaș decorat cu compoziții florale naturale. La etaj erau camerele de locuit, o bibliotecă modestă și din ea se intra în birou. Totuși, Anton spera că într-o zi se va putea întoarce la meseria sa inițială și va începe să primească clienți. În sufletul său se întorsese la profesie, la tehnicile tradiționale și la direcțiile recunoscute ale psihologiei. Viața l-a învățat dureros că tehnicile neîncercate pot cauza daune mari, atât pacientului, cât și lui. El a experimentat asta pe propria piele. Urcând pe scări, Cioban a mers în camera sa și s-a schimbat. Apoi a aruncat o privire în camera fiicei sale, care sfărăia liniștită în patul ei. Da, astăzi era liber și nu trebuia să meargă nicăieri. O pauză de la școală, ce minunat! El a coborât și a lăsat pe masă un bilet pentru fiica sa. Ei întotdeauna făceau asta. Era un acord între ei atunci când se duceau undeva sau nu voiau să deranjeze unul pe celălalt în timpul odihnei. Anton a scris că va dormi până seara, iar Asia poate încălzi în cuptorul cu microunde o chiftea mare și piure de cartofi pe care el o va aduce de la cafebar. Anton a dormit în acea zi până la ora 4 după amiaza. Pentru prima dată în mulți ani, somnul său a fost profund, iar grijile l-au părăsit. Când s-a trezit, a coborât imediat jos. Fiica sa stătea lângă televizor în sufragerie, uitându-se la un serial detectiv captivant. O preferință ciudată pentru o fetiță de 8 ani. La vârsta ei, el era interesat de desene animate. Realități contemporane, copiii cresc repede. Bună, frumoasă, a spus Anton sărutând-o pe obraz. Bună, tati, cum ai dormit? Bărbatul a ridicat un deget. Știi, am o veste minunată, a împărtășit el cu fata. Care? Fața Asiei a exprimat curiozitate. Mă duc la muncă. Așa sunt plăcintele, a râs Anton. Și voi fi barman într-o cafenea locală, așa că vom fi aproape unul de celălalt. Ce noroc, a zâmbit Anton. Ce tare, a aplaudat fata. Sunt atât de fericită, tati. Și cât de încântat sunt eu. Anton s-a așezat lângă fiica sa pe canapea și a îmbrățișat-o. Nu trebuie să merg aproape deloc în oraș. Te-am dus la școală și te-am luat. Ei bine, și pentru cumpărături când ne-am oprit. În general, exact ce trebuie. Tati, pot să vin astăzi cu tine? Mâine e duminică, nu? Sunt doar curioasă. Niciodată nu am fost acolo, înăuntru, a întrebat fata. Desigur, mergem, fără întrebări. Trebuie să știi unde să mă cauți, în caz că ceva. Super, a zâmbit fata mulțumită. Seara, barul era aglomerat, natura strălucea cu culori vesele de primăvară, iar multe familii deja plecau pe insulă pentru a se odihni, a face grătar și a pescui.
Dar, desigur, alcoolul adus de acasă nu era niciodată suficient, așa că făceau o oprire la bar. Asia a rămas acolo până la miezul nopții, cunoscându-i pe copiii proprietarului. Stas, cel mai mare, de 15 ani, un adolescent lunguieț și neîndemânatic în ochelari, era foarte învățat. Când băiatul tăcea, nimeni nu-i acorda atenție. Dar când începea să vorbească, putea captiva orice public cu lumea cunoștințelor. Părea că în capul lui era un întreg computer de bord responsabil pentru informații în multe domenii ale științei și tehnologiei. Pentru Asia era extrem de interesant să stea de vorbă cu acest băiat. El explica în termeni simpli cum funcționează organele interne ale omului, ce sunt fulgerul și tunetul, cum este structurat sistemul bancar. Stas avea un talent real de a transmite cunoștințe oamenilor de orice vârstă. Sora lui, Dina, o fată frumoasă de 13 ani cu părul ondulat cenușiu, era indiferentă la talentele fratelui ei și îl considera plictisitor. Ea era interesată doar de dans, așa că petrecea tot timpul pe ringul de dans, în mijlocul barului, împreună cu clienții. Asia a observat că se mișca foarte bine și avea un corp flexibil, arătând și talent muzical. Dina cânta bine, alergând ocazional la karaoke pentru a interpreta piesele care o interesau. Dar cea mai interesantă întâlnire a serii a fost conversația cu gemenii Alexandru și Nicolae. Ei erau de aceeași vârstă cu ea. Așa că organizau jocuri vioaie și mișcătoare, iar fata participa cu plăcere. În acea seară, ea a văzut și mama acestor copii, care i s-a părut foarte frumoasă, o femeie înaltă și suplă cu părul scurt și deschis la culoare și ochi mari albaștri. Ea a cerut să fie numită doar Lena pentru că nu suporta să fie adresată ca mătușă. Femeia era foarte calmă și afectuoasă cu copiii săi. Toată seara nu s-a despărțit de o fetiță mică, care nu cobora din brațele ei. Toți apropiații o numeau Lili, deși numele ei complet era Eleonora. Elena Cioban a luat-o pe Asia din bar și a dus-o acasă. Ea s-a asigurat că fata s-a încuiat pe dinăuntru, i-a făcut cu mâna și a plecat să-și culce copiii. Așa cum a înțeles mai târziu Asia, stilul de viață nocturn în weekenduri era obișnuit pentru toți ciobanii. Ea era foarte obosită în prima zi și s-a prăbușit pe pat, adormind rapid. Anton a lucrat toată noaptea și a fost de asemenea foarte obosit, petrecând aproape tot timpul în picioare. Cu toate acestea, i-a plăcut foarte mult ceea ce făcea și, cel mai important, interacțiunea cu oamenii noi care nu-l cunoșteau. A simțit din nou căldura simpatiei umane. Vlad a fost mereu lângă el, ajutându-le în tot, apoi la bar a venit Irina și cu ea și mama tânărului proprietar, Valentina. Ambele femei au făcut o impresie plăcută. Aveau un aer distinctiv, de talie mică, cu o figură grațioasă și trăsături fine ale feței. Irina era adevărata fiică a mamei sale, având aceleași pomeții înalți, buze frumos conturate și ochi gri limpezi. Pielea ei era ca laptele și avea păr roșcat lung până la talie. Atât ea cât și mama ei aveau părul buclat și desprins. Valentina părea a fi oarecum retrasă, ea i-a zâmbit lui Anton când Vlad i-a făcut cunoștință, dar apoi a preferat să fie singură. S-a așezat la o masă îndepărtată și a sorbit încet vinul. În schimb, Irina era complet opusul ei. Nu se oprea din vorbit niciun moment. Ea l-a făcut pe Anton să se simtă confortabil cu această sinceritate copilărească. Irina i-a povestit despre viața ei de zi cu zi ca și cum l-ar fi cunoscut de 100 de ani și avea încredere completă. Îți închipui, Anton, directorul nostru probabil a înnebunit, ne-a îngropat în hârtii. Nu mai învățăm copiii, ci doar scriem și scriem tot felul de rapoarte. Uneori, copiii rămân în clasă fără supraveghere, iar noi stăm la ședințe în biroul lui. Dar tu trebuie să înțelegi, ești și tu părinte, că nu ar trebui să fie așa, e anormal să crești birocrația în țară. Sunt complet de acord cu tine, a continuat Anton conversația, fără să observe că Irina a devenit ca o rudă. Și eu în profesia mea principală am completat atât de multe formulare, încât capul mi-a luat foc. Dar asta a fost cu mult timp în urmă. Anton a comunicat cu sora șefului său ușor și faiersc. De parcă nu s-ar fi despărțit de munca sa. Ei au colaborat bine la bar, iar Irina i-a arătat unde sunt băuturile și gustările solicitate de oaspeți. Între timp, vocea ei continua să sune ca un pârâiaș rapid. Prima care a părăsit barul a fost Lena Cioban, luându-și toți copiii, inclusiv pe Asia.
Apoi, Valentina a plecat cu fiul ei, iar Irina a rămas cu Anton până la închiderea de dimineață, când ultimul oaspete a părăsit barul și soarele a început să răsară deasupra insulei. Anton a închis ușa cafenelei și i-a dat cheia Irinei. Ei bine, asta a fost, a zâmbit el obosit, prima noapte de muncă s-a terminat. Felicitări pentru botezul focului. Mulțumesc! Tu și Vlad mi-ați fost de mare ajutor. Nu e nevoie de mulțumiri. Pentru noi e o rutină, am mâncat câini, a râs Irina. Râsul ei era curat și vesel. Anton s-a prins că prezența fetei îi era foarte plăcută, cu ea era ușor, vorbeau despre lucruri mărunte, fără să atingă subiecte personale, dar parcă se cunoșteau de-o viață. Vreau să te însoțesc, îmi permiți?" a întrebat Cioban. Irina l-a privit surprinsă. Propunerea a fost neașteptată, având în vedere că se cunoșteau doar de câteva ore. Încerci să mă agăți, a clipit ea jucăuș, nu te jena, am analizat repede propunerea ta, am considerat că ești un tip grozav și am decis să-ți dau o șansă. Chiar Anton s-a apropiat de ea, ce onoare. Bine, hai să mergem spre casa mea, a răspuns Irina, puțin jenată. Să o luăm pe ocolite, a propus Cioban, de-a lungul râului. Va fi minunat, dar nu ești obosit. Ei bine, sunt un pic, dar compania ta și aerul proaspăt mă vor revigora. Irina și-a scuturat părul roșcat superb și l-a luat pe bărbat de braț cu îndrăzneală. Prima atingere a mâinilor lor a străbătut-o ca un șoc electric, dar fata nu a arătat asta. Înainte a comandat ea. Au mers pe o cărare îngustă către plajă, unde era pustiu și liniștit, iar în oglinda apei întunecate se reflectau razele soarelui care răsărea deasupra orizontului. Anton s-a uitat cu admirație la însoțitoarea sa, care era proaspătă și frumoasă, deși a lucrat toată noaptea. Jocurile de umbre și lumini de la răsăritul soarelui jucau în părul ei, obrajii fetei erau roșii, iar ochii străluceau de bucurie. Cioban a realizat că ea l-a atins la inimă și a început să se îngrijoreze dacă el este de ajuns pentru ea. Un profesionist cu o reputație îndoielnică, un bărbat fără un statut clar în viață, nici văduv, nici burlac, ci doar o incertitudine. Dacă ar fi știut cât de mult i-a plăcut Irinei. Ea l-a simțit ca pe o personalitate excepțională și completă. Vlad i-a povestit despre viața noului barman și ea a fost impresionată că acest tip nu se temea să coboare din ceruri pe pământ. Nu se lăuda cu trecutul său și cu portofelul său gros. Irinei îi plăcea modul lui de comunicare. El se agăța imediat de esență, de substanța problemei și analiza situația din toate unghiurile, chiar și detaliile mici. Anton era interesant pentru ea. Oameni ca el erau rari. Ea dorea să-i citească și să-i recitească, ca o carte preferată, care niciodată nu se plictisește și care la fiecare citire dezvăluie noi semnificații în text. Și aspectul fizic al lui Anton era impresionant. Înalt, bine construit, cu păr șaten și un chip frumos și masculin. Ochii albaștri atenți, nasul subțire cu o cocoașă, bărbia puternică și pătrată, buzele subțiri și un zâmbet ironic jucându-se pe ele. Cioban s-a dovedit a fi un interlocutor plăcut. Era interesant și atent. Știa să fie galant și să o facă să râdă cu glumele sale. Vorbeau despre diferite lucruri, își împărtășeau părerile comune și își schimbau impresiile despre noaptea petrecută împreună. Irina mergea lângă el și simțea căldura corpului său, ceea ce era foarte plăcut. Privirea fetei devenise visătoare. Ea s-a oprit și s-a întors către Anton. El a îmbrățișat-o imediat și s-a apropiat de buzele ei întredeschise. Vântul îi făcea părul să fluture. Și în brațele lui Cioban, corpul ei devenea maleabil. Și brusc el s-a oprit și s-a retras de lângă ea. Irina a fost confuză. Ceva nu e în regulă, a șoptit, ea abia auzit. Scuze, probabil totul a fost prea rapid. De obicei, bărbații nu se opresc. Ei bine, atunci sunt neobișnuit. Da, asta e un fapt. Bine, merg mai departe singură. Irina a făcut un pas hotărât înainte. Nu te însoțesc până acasă. Bine, hai. Acum se deplasau la o distanță unul de celălalt. Tăceau și tăcerea devenise apăsătoare. Lângă casa familiei Cioban s-au despărțit. Irina i-a privit în ochi la despărțire, dar Anton și-a coborât privirea. La revedere, a murmurat el prin dinți, s-a întors și a plecat grăbit.
Fata a șters lacrimile trădătoare care îi se scurgeau din ochi, a zâmbit forțat și a mers spre casă. Acasă, Anton era ușor distrat, gândurile lui pluteau undeva departe. Tati, parcă te-ai odihnit. Ai dormit până la prânz. Vorbești cu mine, dar pare că nu auzi. Scuze, apropo, despre ce era vorba? A întrebat Cioban, jucându-se cu o cratiță cu colțunaș. Vrei să-ți mărunțesc verdețuri? Da, și cu smântână. Peste câteva minute, Anton a pus pe masă 2 farfurii cu colțunași aromate și aburinde. Mănâncă, i-a zâmbit el fiicei. Ea a început să mănânce cu poftă. Tati, care dintre ciobani ți-a plăcut mai mult? Unchiul Vlad, probabil. E așa de amuzant. Ne-a tot urmărit și a făcut grimase rele. Dar cel mai mult mi-au plăcut gemenii. De ce? Simplu. Tati, ești așa de neînțelegător. E interesant să te joci cu ei. Am încercat atâtea lucruri ieri. Nici nu mă aduc aminte de toate. Fata a ridicat visător ochii. Dar astăzi nu se poate juca. Ei bine, ești mare, înțelegi, mâine e școală. Mă voi spăla, a răspuns ea trist. Mulțumesc, merg să-mi pregătesc lecțiile. Anton s-a apropiat de fiica sa și a îmbrățișat-o, capul sus. Săptămâna viitoare vom repeta totul, promit. Tati, ești de neprețuit. Știi cum să susții și să motivezi pentru mai bine. Fata a sărit de pe scaun, a pus farfuria curată în chiuvetă și a mers în camera ei. La culcare la 10 a strigat Cioban după ea. Am încredere în tine. Prințesa mea. Voi face așa, nu-ți face griji, a răspuns Asia. Seara, în bar, Anton a fost întâmpinat de Vlad. Irina nu era acolo. Și unde e al tău, l-a întrebat Cioban. Elena e acasă cu copiii, mâine grădiniță, școală. Mama și Irina au plecat în oraș. Au treburi înainte de săptămâna de lucru. Înțeleg, deci ne descurcăm noi doi. Trebuie, a zâmbit larg Cioban, lustruind cu strălucire paharele și pocalele. Schimbul a decurs bine. Erau mulți oameni, dar bărbații se descurcau cu totul. Spre miezul nopții, fluxul de vizitatori a scăzut, iar Vlad se pregătea de plecare acasă. Cred că te descurci aici. Gustări asortate gata, frigiderul plin. Bine, hai. A spus Anton, bătându-le pe umăr. Ești așa de morocănos astăzi, ieri erai vesel. Doar gânduri, a răspuns el bine, nu te voi chinui. Ai timp până în zor pentru filosofia vieții, a râs Cioban și a părăsit barul. Anton a oftat greu. Pentru prima dată în 5 ani se simțea atras de o femeie, dar se temea teribil de sentimentele care îl copăleșeau. Are el dreptul la o nouă iubire. Dar dacă Elisabeta este încă în viață, dacă se întoarce. Nu e singur. E Asia. Ea are dreptul să trăiască cu mama ei. Ar trebui să-i spună Irinei despre îndoielile sale. O va înțelege. O va ierta. O parte din sufletul lui rămăsese cu soția și probabil că va fi așa pentru totdeauna. Dar noul sentiment era atât de atrăgător, proaspăt, abia se năștea, dar deja era atât de revigorant pentru sufletul său bolnav și zdrobit. Dimineața a închis barul și s-a grăbit acasă. Asia era gata. Se trezise singură la ceas, mâncase singură cereale cu lapte la micul dejun. Drumul spre oraș dura aproximativ o jumătate de oră. Au ajuns la școală la timp. Anton a sărutat-o pe Anastasia în vârful capului. Voi veni să te iau la prânz. Bine, tati, mă grăbesc. Cioban a urmărit-o cu privirea pe figura ei care se îndepărta și a deschis capota mașinii. După ce a petrecut câteva minute cu releele, a închis-o, și-a ridicat capul și a rămas uimit. Lângă mașină stătea Irina. De unde ești aici? Tresăre Anton. Și nu te-au învățat să te faci bine? Fata abia zâmbi. Scuze, dar ce e asta, eu? Salut! El îi întinse mâna și imediat se opri. E plină de ulei, am uitat. Nu-i nimic, mă transfer la această școală, e mai aproape de casă. Înțeles. Anton își lăsă capul în jos. Nu ai dormit de la schimb. Bărbatul clătină negativ din cap.
Voiam să vorbesc, Uite, chiar dincolo de gardul școlii e casa noastră. Ea îi arătă cu mâna. Irina se apropie de Anton și îi luă mâna în a ei. Iată cheia. Simte-te confortabil, nu fi stânjenit. Te poți întinde pe canapea în sufragerie. Da, dar e incomod. Dar Valentina. Ea a plecat la sanatoriu în Crimea pentru 21 de zile. Noi cu Vlad i-am cumpărat biletul. Totuși, Irina se simțea neliniștit în casa altcuiva. Nu suntem străini, Anton, îi spuse fata cu bâlândețe. Voi fi aici vreo 4 ore. Te odihnești, ne iei de la școală, prânim împreună în oraș, ne cunoaștem mai bine. Bine. Apartamentul Irinei era mare, confortabil și luminos. Cioban se descălță, atârnă jacheta în hol și intră în sufragerie. A găsit acolo o pătură sub perna de pe canapea, s-a acoperit cu ea și a adormit imediat. Bărbatul nu-i plăcea să doarmă în afara casei, dar la apartamentul ciobanilor se odihni de minune. În bucătărie a descoperit un ibrice și cafea și în curând s-a bucurat de băutura sa preferată. După aceea se spălă și își netezi părul încrețit, apoi plecă la școală. Irina și așa îl așteptau în curte. Amândouă îi se părură drage și familiare. El o sărută pe fiica sa pe obrazul roz și privi afectuos spre Irina. Să vă duc la prânz. Vă place un restaurant frumos cu bucătărie italiană? Suntem de acord, răspunseră fetele în cor. Localul se dovedi a fi un paradis culinar pentru iubitorii de mâncăruri rafinate și atmosferă plăcută. Interiorul cu pretenții la stilul italian și ospitalitate. Pereții erau decorați cu tablouri și fotografii. Peisaje din Toscana, clădiri vechi frumoase din Roma și buticuri confortabile din Veneția. Catedrale, canale, gondole, litoralul mării, străduțe înguste pavate. Când Anton, Irina și așa se așezară la masă, un chelner elegant îmbrăcat se grăbi să vină la ei. A fost impecabil de politicos și foarte agil. Au făcut comanda și băiatul plecă. Aromele de busuioc proaspăt și condimente pluteau în aer, iar apetitul tuturor se trezi serios. Mobila și decorul restaurantului se distingeau prin rafinament și confort. Mesele și scaunele de lemn cu ornamente discrete ofereau locului o atmosferă plăcută. Nuanțe de galben deschis și măsliniu, caracteristice stilului italian, predominau în paleta de culori a interiorului, creând o senzație de căldură și lumină. Neobișnuit în decorul restaurantului era bucătăria deschisă vizitatorilor. Ei priveau cu curiozitate cum bucătarii în alte cupe albe și șorțuri pregăteau capodopere culinare sofisticate, tăind virtuos diverse ingrediente. În timp ce așa urmărea fără să se dezlipească magia care se petrecea în bucătărie, Anton și Irina șopteau între ei. Lumina moale din jur adăuga note de intimitate, iar muzica de fundal, care interpreta melodii italiene cunoscute, favoriza sinceritatea. Nu te supăra pe mine pentru ieri, îl rugă Cioban, acoperind mâna fetei cu palma lui largă. Am greșit, îmi pare rău. Îmi vei spune ce te-a deranjat? Îl întrebă Irina. Da, mai târziu, el dădu din cap spre fiică, multe sunt nepotrivite pentru urechile ei. Bine, a acceptat fata. Curând li s-a adus prânzul și toți s-au bucurat cu plăcere de mâncărurile excelente. Discuțiile de la masă se învârteau în jurul serii trecute. Așa vorbea despre jocurile copiilor cu gemenii, admira erudiția lui Stas, vorbea ironic despre o fată vanitoasă. Irina îl lăuda pe Anton pentru capacitatea sa de a găsi rapid contactul cu oaspeții și de a le oferi băuturi și aperitive pe gustul lor. A povestit cum tânăra familie Cioban se descurcă cu 5 copii, cum se dezvoltă micuța Ela și reușește să îi încânte pe toți din jur. Când toți au terminat de mâncat și au vorbit pe săturate, Anton a chemat chelnerul. Mulțumindu-se cu bucătăria excelentă a restaurantului, el a plătit și compania a părăsit localul. Anton a adus-o pe Irina acasă, ei s-au despărțit călduros lângă casa ei. Vino mâine la mine, o invită fata. Te voi servi cu mic dejun în schimb pentru sărbătoarea de astăzi a stomacului. Voi lucra de acasă, azi mi-au dat sarcina să actualizez site-ul școlii, nu l-a mai gestionat nimeni de mult. Așa că prima mea zi de lucru va fi așa. Nu voi refuza o asemenea invitație, zâmbe Anton, bineînțeles că voi veni. El și-a dus fiica acasă și s-a ocupat de pregătirea cinei. Apoi a plecat la schimb.
Anastasia a cinat singură, fata și-a făcut toate temele și a mâncat cu plăcere spaghetele, generos presărate cu brânză, stând în fața televizorului. Pe stradă s-a întunecat repede, în curte, pe tot perimetrul casei s-au aprins felinarele. Noaptea a fost vântoasă și dincolo de peretele de sticlă al casei se auzea gemetul copacilor. Asia nu se mai temea de mult timp să rămână singură, s-a obișnuit, dar brusc s-a neliniștit. I s-a părut că la poartă a oprit un automobil. Ea s-a ridicat de pe canapea, a apăsat pe telecomandă, în casă s-a instalat liniștea. Fata s-a apropiat de peretele transparent și a început să privească în noapte. Nu, se pare că doar i s-a părut, nu era nimeni în jur și s-a întors la activitatea plăcută. Anton a terminat lucrul la 2 noaptea. Gata, du-te acasă, l-a bătut pe umăr cu palmă, nu va mai veni nimeni, luni doar clienții fideli vin. Pot să rămân, poate cineva va veni. Nu, du-te acasă, pentru azi e tot. Dar tu? Eu voi rămâne aici peste noapte, m-am certat cu Lena, se întâmplă. Greu de crezut, păreți un cuplu fericit. Așa este, dar avem 5 copii și fiecare are un tată și o mamă, a râs Cioban. În general, sunt probleme, se vor rezolva. Ei bine, am plecat. Anton a mers pe o potecă îngustă, printre aliniamente naturale și pini. Nu putea să nu se gândească la ea. Cu fiecare întâlnire, era tot mai atras de fata. Simțea că s-a îndrăgostit serios de ea și vrea să petreacă mai mult timp în compania ei. Anton se simțea neobișnuit de viu și fericit și surprins. A înțeles că viața i-a oferit încă o șansă și că întâlnirea lui cu Irina nu a fost întâmplătoare. Era convins că destinul i-a aruncat un surpriză în semn de apreciere a valorii existenței umane. Deoarece chiar dragostea face viața interesantă și semnificativă. Se întreba despre dragostea pentru soția dispărută, era ea vie, Elisabeta, și sentimentele lui față de ea. Era greu pentru bărbat să judece despre asta. Gândurile haotice îi umpleau conștiința. Cu toate acestea, era atras de Irina cu o forță irezistibilă. Lângă ea, el scăpa instantaneu de toată amărăciunea anterioară din destinul său. Ei bine, fie ce-o fi, a decis el definitiv. Fiecare om vrea fericire pentru sine și pentru cei dragi, de ce ar trebui să fiu o excepție? Absorbit de gânduri, a ajuns la cabana sa. Luminând drumul cu o lanternă, el s-a oprit brusc pe loc, urmări proaspete de roți au rămas pe nisip. Mașina se apropie de casă, apoi s-a întors. Acest lucru i s-a părut bărbatului ciudat. Dimineața, trimițând-o pe Asia la cursuri, a sunat la apartamentul ciobanilor. Irina a deschis ușa. Arăta veselă. Probabil că s-a ridicat acum câteva ore. Coafată ordonat, într-un halat pufos și papuci de blană. Fata era fermecătoare. Anton a observat că ea și-a aplicat un machiaj ușor. I s-a făcut bucurie în suflet. Deci a așteptat. Îți stă bine în lucrul de casă, a făcut el un compliment. Mulțumesc. Cafea? Anton a râs. Desigur. Îmi plac fetele care o prepară bine. Aha. Ei bine, așează-te, așteaptă. Îmi dai câteva minute. Cu zahăr. Nu, strică gustul. De acord, a dat din cap Irina. Curând, un parfum delicat de cafea s-a răspândit prin bucătărie. Gustul său era excepțional. Gata, mă însor, a exclamat Cioban, sorbind dintr-o ceașcă elegantă băutura sa preferată. Te prinde cuvânt, i-a făcut cu ochiul fata și s-a înroșit puternic. Eu îmi țin cuvântul. Anton a pus cafeaua pe masă și a tras-o pe Irina pe genunchi. Ea s-a așezat, iar halatul de jos s-a deschis, dezvăluind picioare subțiri. Anton a sărutat-o și a mângâiat-o cu bâlândețe pe față. Apropierea fetei l-a emoționat, dar s-a abținut. Mai vrei o ceașcă? A dat din cap spre masă. Irina a sărit și a turnat mai multă cafea. Timp de o oră au comunicat în mod neconstrâns și au râs. Brusc, Anton s-a ridicat, a luat-o de mână și a spus: Irina, ești atât de specială. Aș fi nebun de fericit să petrec tot timpul cu tine. Vreau să fiu întotdeauna lângă tine. Inima fetei a bătut mai tare. Nu se aștepta la asemenea cuvinte. Dar și ea înțelegea că sentimentele față de bărbat devin mai puternice în fiecare minut.
Ea l-a privit pe Anton în ochi și a șoptit. Și eu doresc asta, a înțeles că s-a pierdut de la prima noastră întâlnire. Chiar în acel moment, amândoi au înțeles că viața unul fără celălalt este lipsită de sens. Ei voiau dragoste, intimitate, să trăiască împreună momente de bucurie și tristețe, să se bucure de fiecare moment petrecut împreună. Anton a tras cordonul de la halatul fetei, iar acesta s-a deschis ușor și apoi a alunecat în jos. Uimit de frumusețea corpului feminin delicat, Cioban a rămas pe loc, sângele i-a năvălit la tâmple, el a ridicat-o pe Irina în brațe și a dus-o în dormitor. Sentimentele i-au copăleșit cu un val strălucitor. Cuvintele despre dragoste au fost pătrunzătoare, mângâierile pasionale, iar intimitatea i-a făcut să fie un întreg. Părea că zboară unul spre celălalt ca două asteroizi și s-au ciocnit neașteptat, ca niște stele cosmice dansând pe cer. Ei au devenit inseparabili, petrecând fiecare minut liber împreună. Explorând lumea iubirii fizice, descoperind fericirea, cunoscând noi orizonturi ale sufletului partenerului, deseori plimbându-se pe câmpurile înflorite ale insulei, întâmpinând apusuri și răsărituri, respirând aromele lunii, mai ambii parcă s-au luminat din interior, cu străluciri vii de fericire. Într-o zi, în timp ce se plimbau pe plajă, unde norii pluteau pe râu, Anton i-a povestit Irinei despre trecutul său. A împărtășit durerea dispariției soției și cum nu a putut stăpâni furia, lovind-o, și acum sentimentul de vină încă trăiește în mintea sa. Și a menționat clientul care a provocat totul. Parcă mărturisesc acum, nu am spus nimănui, dar cu tine vreau să fiu complet sincer, chiar dacă mă vei judeca. Ochii lui erau plini de tristețe. Nu, sunt doar recunoscătoare pentru sinceritatea ta. Asta valorează mult și nu sunt eu cea care să te judec. Sunt doar un om simplu, nu fără păcate, dar mi se pare că totuși ai omis ceva. Irina, la rândul său, i-a povestit lui Anton despre copilăria ei. Despre cum a învățat să vadă frumusețea în lucrurile simple, despre cum și-a găsit chemarea lucrând cu copiii, că nu a iubit niciodată pe nimeni înainte și că relația lor este primul sentiment luminos din viața ei. Deci, spui că nu ai iubit pe nimeni. Înseamnă că mă iubești. Ei bine, Anton, vicleanule, m-ai făcut să spun prima aceste cuvinte importante. Nu mă iubești. Irina și-a umflat obrajii în glumă. Te iubesc. Anton o privea, iar ochii lui erau plini de adorație. Fără să se observe, vara călduroasă a pătruns pe insulă. Școala s-a terminat și Asia dispărea în curtea colegilor ei. Acum copiii se jucau toată ziua pe stradă. Lena îi ducea să se scalde în râu. Îi hrănea cu mese gustoase. Anton și Irina au decis să-și legalizeze relația și au anunțat-o pe Anastasia. La început, ea a primit această veste cu precauție, pentru că fata nu și-a uitat mama dispărută. Avea doar 3 ani când aceasta a dispărut și amintirile erau vagi. A fost o perioadă grea pentru Asia și tatăl ei. Toți acești ani nu au încetat să speră că femeia se va întoarce, dar cu timpul speranța a slăbit. Totuși, adesea fetei îi se părea că mama ei este undeva aproape, oferindu-i căldură și dragoste. Ea credea că, chiar dacă oamenii pleacă la stele, sufletele lor rămân cu cei dragi și continuă să trăiască în amintiri și inimii. Iar uneori coboară pe pământ și mângâie nevăzut pe cei care suferă pentru ei. Dar cu cât Asia comunica mai mult cu Irina, cu atât simpatia ei creștea. Între ele se dezvolta încredere și înțelegere. Anton nu era surprins. Irina era înruchiparea bâlândeții și tactului. Ea mereu știa cum să se împrietenească cu copiii. Și a venit momentul când Asia a acceptat-o, a înțeles că Irina nu încearcă să-i ia locul mamei în inima ei. A devenit doar o prietenă mai mare, foarte grijulie și atentă. Asia împărtășea cu ea secretele ei, o aștepta pentru noaptea petrecută împreună când tatăl pleca la schimbul de noapte. Fetele se bucurau de lecțiile de gătit organizate de Irina seara. Masa lor comună și vizionarea filmelor noaptea, discuțiile lor aprinse și mâinile afectuoase ale fetei, acoperind-o cu o pătură caldă. Cu Irina se simțea liniștită, interesată și confortabilă în comunicare. Au început să petreacă mai mult timp împreună ca o familie. Mergeau la râu, călătoreau în oraș pentru a vizita atracții sau cinematografe, mergeau la întâlniri de seară cu familia Cioban. În august, Anton și Irina s-au căsătorit. Și a venit ziua mult așteptată, ziua nunții.
Când s-au trezit dimineața, au realizat că viața lor acum va fi complet diferită, plină de responsabilitate și angajamente. Dar mirele și mireasa erau pregătiți pentru asta. Irina a ales pentru ceremonie o rochie albă de satin, lungă până la podea, decorată cu dantelă pe spate, mâne și decolteu. Coafeza pe care au invitat-o acasă i-a aranjat părul roșu într-o coafură înaltă și l-a decorat cu un trandafir alb mare. Fata și-a aplicat singură un machiaj ușor, accentuând frumusețea ei naturală. Ochii ei cenușii străluceau de fericire, iar buzele delicate erau desfăcute într-un zâmbet. Aștepta cu nerăbdare momentul reîntâlnirii cu Anton. El, la rândul său, a ales un costum negru clasic, cu o cămașă albă și o cravată asortată, arătând elegant și stilat, subliniindu-și masculinitatea și farmecul. Când au coborât spre ieșire, fețele lor străluceau de bucurie. Privirile lor s-au intersectat și au înțeles că fericirea și dragostea pe care o simțeau unul pentru celălalt nu se pot descrie în cuvinte și că această zi va fi pentru ei semnificativă și magică. Ești gata, draga mea, spuse Anton, îmbrățișând-o cu grijă pe fata de pe umeri. Acum vei fi a mea pentru totdeauna. Voi păstra și voi răsfăța comoara mea, dar vreau să te avertizez că sunt destul de gelos și încăpățânat. Voi îmbâlânzi acest vulcan cu tandrețe și voi suporta mofturile tale, domnule, răspunse Irina. Ei bine, destul cu discursurile mondene, râse Anton. Te iubesc, frumusețea mea. Să mergem spre fericire. În mașină. Pe drumul spre palatul căsătoriilor, ei au stat în tăcere, ținându-se de mâini, simțind căldura și puterea acestui gest. Inimile lor băteau în unison, parcă prevestind că dragostea lor va dura veșnic. Ceremonia a fost scurtă și solemnă, iar Valentina nu a putut să se abțină și a plâns. Anastasia, Vlad și Lena Cioban, copiii lor, au aplaudat cu fețe admirative pe tinerii căsătoriți. După aceea toți s-au îndreptat către biserică. Când au intrat în templu, au simțit harul tainei căsătoriei. Cuvintele preotului sunau emoționant și mișcător, când i-a declarat soț și soție. Anton și Irina și-au schimbat din nou inelele și jurămintele, asigurându-se reciproc de dragostea și fidelitatea lor. După aceea, toți invitații s-au îndreptat către barul de pe insuliță, unde i-a așteptat o masă festivă. Acolo și-au exprimat sentimentele, felicitând sincer pe Mir și dorindu-le toate frumusețile vieții. Au început zilele obișnuite. Acum Asia a simțit că are ambii părinți. Irina a fost atentă la ea, nu a tras dragostea lui Anton spre ea. Ea a subliniat mereu că sunt o unitate și a protejat interesele fetei. De asemenea, ea a înțeles mai bine nevoile ei, așa că au mers împreună la cumpărături pentru a alege haine și rechizite școlare. La sfârșitul lunii august, Anton și Irina se pregăteau pentru ziua de naștere a Asiei. În ajunul sărbătorii, au decorat curtea casei și s-au străduit să pregătească tratamente pentru copii și să găsească modalități creative de a le decora. Fata s-a plimbat în acea zi cu prietenii ei apropiați Alexandru și Nicolae pe insulă. Ciobanii nu o așteptau mai devreme de cină. Și deodată, ea, suflând, a intrat în curte. Fața Asiei era speriată. Tată, acolo mama vinde flori pe drum, a strigat ea, iar lacrimile au început să curgă din ochii copilului. Anton tresăr și se apropie de ea. Despre ce vorbești, Asia? Hai în casă, îți voi da apă și îmi vei spune totul liniștită. Fata dădu din cap grăbit. În sufragerie, ea a băut rapid un pahar cu apă pe care i l-a aduse Irina și se așeză pe canapea. După ce a respirat adânc, s-a uitat pe fereastră. Expresia ei era încă agitată. Tată, am o veste uimitoare, vreau să ți-o spun. Ce s-a întâmplat, fiica mea? Arăți speriată. Sunt sigură că am văzut-o pe mama, sunt convinsă că era ea. Anton o privi nedumerit pe Anastasia. Cum este posibil? Știm că mama a dispărut de mulți ani. Știu, dar am văzut-o și am vorbit cu ea. Era fața ei, vocea ei, mâinile ei. Și chiar știa porecla mea de copil, pe care nimeni dintre străini nu o cunoștea. Îți amintești zahărul nostru? Tu însuți mi-ai spus că adesea mă strigai așa înainte, din cauza pielii mele albe și a părului blond. Anton se încruntă. De unde ar putea ști cineva despre asta? Având în vedere că Asia s-a născut blondă, ceea ce a surprins pe toți din jur.
La prima vedere, nu semăna cu părinții ei bruneți, dar pe măsură ce a crescut, părul ei a început să se întunece și acum fata era blondă deschis. Dar atunci, în copilărie, pielea albă, părul blond și ochii albaștri strălucitori. Asia părea un copil nemuritor părinților ei și i-au dat această poreclă. Zahăr, frumoasa lor albă, cu siguranță și-a meritat-o, fiica mea, poate este doar o coincidență, presupuse Cioban. Nu putem face astfel de concluzii imediat. Dar, tată, sunt sigură. Vreau să te întâlnești cu ea și să afli adevărul. Bine, să mergem acolo unde ai văzut-o. Aproape de intrarea pe pod era o mulțime de comercianți. O brunetă grațioasă într-o rochie violet deschisă se întoarse. Ea zâmbi larg când i-a văzut pe Asia și Anton și un buchet de astre bogate i-a căzut din mâini. Cioban a rămas nemișcat, el era privit de Elisabeta. Părul ei lung ondulat cădea pe umerii goi, ochii ei mari căprui străluceau cu admirație. Era frumoasă și parcă etirează, nu din lumea aceasta, așa cum și-o amintea Anton. El s-a aruncat spre ea și a îmbrățișat-o, Elisabeta, unde ai fost toată această vreme? Șopti el, sărutând-o pe frunte. Femeia tânără se retrase cu grijă. V-ați înșelat. Mă cheamă Natalia. Probabil semăn cu cineva. Cu cineva drag vouă. Anton și-a revenit și s-a dat la o parte. El a privit mai atent la străină și și-a dat seama că greșise. Emoțiile l-au copăleșit și a confundat o femeie asemănătoare cu soția lui dispărută. Îmi pare rău, pur și simplu nu-mi pot crede ochilor. Semene atât de mult cu Elisabeta, soția mea dispărută. Înțeleg că asta poate fi șocant pentru tine, dar nu sunt soția ta. Doar o asemănare fizică, un tipar. Dar tu știi porecla mea de copil, i-a reamintit Asia. Cum este posibil asta? Îmi pare rău, copilule, te-am numit așa din întâmplare. Chiar nu știu ce m-a făcut să fac asta. Deși aveam un logodnic cu care visam la căsătorie și la un copilaș. Ne gândeam să-l numim Zahar. Pur și simplu am transferat asta în realitate. Pe tine, draga mea copilă. Femeia a îmbrățișat-o pe fată de umeri. Îmi pare rău dacă te-am rănit. Nu am vrut. Ea a mângâiat-o pe cap. Nu știu ce să cred. Este atât de ciudat, a dat din umeri Asia. Îmi amintesc de mama și tu ești copia ei. Tata, trebuie să o invităm pe Natalia la sărbătoarea noastră. Mâine este ziua mea de naștere, a anunțat fata vânzătoarei. Vreau să te văd la mine. Asia ar părea foarte ciudat, chiar înfricoșător, a explicat el Nataliei. Mama ei a dispărut fără urmă acum 5 ani. Insist. Tata, ascultă-mă. Vreau să fiu mâine cu mama. Dar nu este mama. Ai auzit tot ce s-a spus. Fie, da, este o înșelăciune, dar ea este exact ca mama. Să vină tata. Văzând că Anastasia este pe punctul de a face o criză de isterie, Anton a fost de acord. Pot să vii la sărbătoarea ei? A întrebat-o pe femeie, sperând în sinea lui la un refuz. Ea își dorește atât de mult, ar fi nerațional să insist. Voi încerca să ajung la prânz, după ce vând buchetele, bine. Da, te aștept, Asia a îmbrățișat-o pe femeie. Sper să ne întâlnim. Să vin după tine, a oferit Anton. Nu este nevoie, a zâmbit Natalia. Știu unde să merg. Mă descurc bine pe insula. Uimiți de cele întâmplate, Anton și Asia s-au întors acasă. Fata s-a încuiat în dormitorul ei. Restul zilei a fost suspect de liniștit acolo. Cioban s-a apropiat de ușă de câteva ori și a ascultat. Se auzea un plâns tăcut de acolo. Cioban simțea că trebuie să discute situația cu soția sa. Am ceva important de spus. Ce s-a întâmplat, Anton? Arăți foarte serios. Am întâlnit o femeie care seamănă foarte mult cu mama dispărută a Asiei. Fiica fantazează că aceasta este ea. Cum să explic copilului că speranțele ei sunt zadarnice? Știm că Elisabeta a dispărut de mulți ani. Fiica a invitat-o la ziua ei de naștere, mâine. Irina s-a tulburat. Și ești sigur că nu este Elisabeta? Nu, ea nu este. Este doar o femeie care seamănă foarte mult.
Problema este că îmi amintesc foarte clar de fosta soție și am realizat imediat că mă înșelasem când am văzut-o de aproape. Dar pentru Asia, imaginile ei sunt neclare în minte, unele detalii sunt completate de imaginație. Ea înțelege că în fața ei este o străină, dar își dorește atât de mult să-și reînvie mama încât este gata să se autoamăgească pentru asta, să fie fermecată de asemănarea ei, să-și imagineze că este cu adevărat Elisabeta. Este greșit și ne poate juca o festă crudă, s-a indignat Irina. Dar ce pot să fac? A întins mâinile Cioban. Sugerez să-i distrugem psihicul copilului. I-am dat deja cuvântul că va veni mâine. Natasha a apărut în mijlocul petrecerii. Se vedea că Anastasia o aștepta cu nerăbdare. Acum, după atâția ani, în viața ei a intrat o necunoscută uimitor de asemănătoare cu mama. Fata nu își credea ochilor, admirând-o și minunându-se deschis de ea. O privea pe femeie cu sentimente amestecate, speranță și tremur. Ochii Asiei s-au umplut de lacrimi și a simțit cum inima începe să-i bată mai repede. Întâlnirea a fost neobișnuită. Acest lucru s-a transmis și Irinei și lui Anton. Părea că degetul destinului le conduce viața. Exact în ajunul aniversării de 9 ani a fetei s-a întâmplat acest eveniment. Este o coincidență. Un semn. Cioban a salutat notarul, a propus un toast și toată seara nu s-a dezlipit de femeie. Inima Irinei s-a umplut de neliniște, simțind că fericirea ei poate dispărea. Asia de asemenea se învârtea în jurul musafirei de onoare, spunând copiilor că seamănă cu mama ei. Irina s-a simțit deprisos și s-a retras în dormitor. Credea că soțul va observa absența ei și va apărea lângă ea, dar noaptea s-a lăsat repede peste insulă și el nu a urcat sus. Cioban chiar fusese captivat de noua cunoștință. El s-a interesat activ de viața ei, punând multe întrebări. Natalia a răspuns cu demnitate, tot timpul aranjându-și breteaua rochiei de seară care aluneca de pe umărul bronzat. Da, era foarte atrăgătoare și știa asta. Ochii femeii îl perforau pe Anton astfel încât părea că ea îl dezbracă încet și vrea să-i satisfacă corpul cu mângâieri. El se uita la invitat ca hipnotizat. Sentimentul trecut față de prima sa soție îl învăluia cu totul. Bărbatul înțelegea că în seara aceea ar putea face un pas fatal și să o trădeze pe Irina. Dar pasiunea l-a cuprins. Natalia l-a atras în plasa sa și el nu mai putea să se gândească la altceva. În următoarele câteva zile, el a petrecut timp încercând să-și înțeleagă sentimentele și trăirile. Bărbatul și-a lăsat gândurile capturate și, împreună cu fiica sa, a plecat să o întâlnească pe ea în oraș. Natalia îi amintea tot mai mult lui Anton de fosta sa soție, iar Asiei, de mama ei adevărată. Petreceau mult timp împreună, ca și cum ar încerca să recupereze timpul pierdut. Asiei îi simțea legătura întărindu-se între ei zi de zi. Treptat, fata a început să se deschidă în fața Nataliei, povestindu-i despre experiențele și durerea pe care a trăit-o, despre dorința de a-și accepta și iubi mama. Dar deși Anastasia se atașa tot mai mult de femeie, în inima ei trăia încă frica. Se temea că acum, găsind o nouă mamă, ar putea să o piardă din nou. Această ansietate nu-i permitea să se dedice complet sentimentelor și să creadă într-un viitor frumos împreună. Acum, Anton privea astfel de conversații cu calm. Îi îngăduia frumuseții, în care vedea pe Elisabeta sa. Subțire, dulce și atrăgătoare femeie. El s-a aprins la gândul de a trăi împreună cu toții. Dar acasă îl aștepta Irina, care petrecea tot timpul singură, tăcea perseverent și nu iniția discuții despre schimbările din familia lor. Cioban începea să fie iritat de reproșul mut din ochii ei și evita orice comunicare cu ea. Într-o zi, când se plimbau, Asia a decis să-și împărtășească fricile cu noua ei mamă. I-a spus că se teme să nu o piardă din nou, că a fost prea dureros. Natalia a îmbrățișat-o pe fată și i-a spus că înțelege ce trece prin cap. Ea însă și a pierdut odată pe cineva drag și nu poate să se implice în relații cu alți bărbați. I-a promis Asiei că va fi mereu lângă ea, că niciodată nu o va lăsa singură. Aceste cuvinte sunau atât de sincer și cald, încât Anastasia a simțit cum fricile ei au început să se risipească. A înțeles că nu poți trăi toată viața strâns într-un ghem și așteptând nenorocirea, refuzându-ți iubirea și bucuria. Asia a decis să aibă încredere în mama ei adoptivă și să-și deschidă inima complet.
Anton privea la Natalia cu dorință și adorație. Nu se putea abține de la ea, dorind să o posede pe frumoasa femeie. Un bărbat a zburat către ea pe aripi, când femeia l-a chemat să-i repare instalația sanitară. El a înțeles imediat că era un pretext și cu pasiune i-a sfâșiat hainele chiar în hol. A sărutat-o pe buze, pe gât și pe sânii plini, scoțând gemete dulci de plăcere. Apoi a posedat-o chiar pe podea. Anton a experimentat o plăcere inegalabilă. O astfel de intimitate senzuală o avusese doar cu Elisabeta. După un orgasm intens, el a acoperit corpul contorsionat al amantei cu sărutări scurte și tandre. Apoi cuplul s-a mutat în dormitor și a făcut dragoste până în zori. Cioban a fost atât de fericit încât a uitat complet despre fiica și despre Irina sa. Când ea l-a sunat, el a respins apelul. El mângâia sânii partenerei sale, strângea șoldurile ei, savura buzele pline. Bărbatul nu voia și nu putea să se oprească sau să se sature de ea. Irina în acea noapte nu a dormit. Ea a înțeles că s-a întâmplat ceva ireversibil. Privea pe fereastra de la etajul 2 spre orizont. Soarele răsărea peste râul ei preferat, mângâind acel mic colț de pământ. Brusc, ploaia a început să bată pe acoperiș. Lacrimile au început să o sufoce pe tânăra femeie. Și-a acoperit fața cu mâinile și a izbucnit în plâns amar. Pământul părea că îi se furișează de sub picioare. Viața îi se spulberase, deci dragostea pentru Anton încă îi rămăsese în inimă. Și-a luat inima în dinți și s-a dus în baie. S-a spălat pe față și s-a privit critic în oglindă. A luat un ruj aprins și a scris pe geam plec. Apoi a coborât jos, a băut o cafea. A sunat la fratele ei și l-a rugat să vină să aibă grijă de Asia până când se va întoarce tatăl ei. Și-a adunat lucrurile și a părăsit casa care îi oferise atâta fericire. Nu mai putea sta nici măcar un minut acolo. Vlad era iritat pe prietenul său. Cum să-și rănească sora în halul acesta, când era evident că Anton își adora fetele, dar bărbatul nu-și arată sentimentele față de fiica sa. El a hrănit-o cu mic dejun și prânz, a glumit și a jucat jocuri de masă cu ea. Când a venit vremea cinei, se auzi sunetul unui motor și în curte intră mașina proprietarului. De acolo coborâră Anton și noua lui pasiune. Mergeau spre casă, îmbrățișându-se și sărutându-se. Dar el nu știe că Irina plecase. Ce cinism! Cioban se strâmbă cu dezgust la propriile sale gânduri. Ah, ești tu! Salut! Îl salută Cioban cu oarecare stânjenire, intrând în hol. Vlad observă că bărbatul se clătina destul de tare. Ce început minunat, gândi el, dar spuse cu voce tare, cina e pe bucătărie. Mă pregăteam să mănânc cu Asia. Și unde e Irina? A întrebat Anton. A plecat, a mormăit Cioban, punându-și veste pe umeri. Oh, bine! O femeie inteligentă. M-a scutit de explicații. Inteligență pură, Vlad l-a împins ușor pe Cioban cu umărul. Lăsați-mă să trec, a spus el îndreptându-se către ușa de la intrare. Ei, ce e, prietene, mă condamn. Înțelege, m-am îndrăgostit. Ea e atât de dulce. Nu mai sunt prietenul tău, omul care condamna s-a uitat la Anton. Natalia stătea lângă și parcă se bucura de ce se întâmpla. Ochii ei străluceau triumfător. Atunci du-te, mă descurc și fără voi. Când ușa s-a închis în urma lui Cioban, el și-a luat tovarășa pe canapea și a început să o dezbrace. Natalia! S-a auzit un strigăt de bucurie copilăresc de la etajul 2. Asia a coborât pe scări și deodată s-a oprit șocată de ceea ce vedea. Tatăl ei, fără să țină cont de nimeni, își dădea jos pantalonii. Pleacă de aici, dispar din fața ochilor, a șuierat Natalia, zâmbind în colțul gurii. Fata a rămas mută. Pe cine a confundat ea cu mama? Femeia de acum nu semăna deloc cu ea. A râs zgomotos și triumfător. Asia s-a speriat și a fugit în camera ei. Cățărându-se cu picioarele pe pat, a început să plângă. A înțeles că Natalia doar se prefăcea tot timpul. Se comporta ca mama ei și, în cele din urmă, l-a vrăjit pe tatăl ei. Și el, ca un pisoi orb, îi se supunea acum stăpânei sale. Fata s-a înfiorat. I-a fost brusc frig și a început să tremure din tot corpul. Masca a căzut.
Sub ea era o creatură malefică. Și Asia simțea că Natalia îi ura pe ea și pe tatăl ei și voia să-i distrugă. În mijlocul lor se prefigura o nouă nenorocire. Dacă ochii fetei s-au deschis și ea a realizat că în fața ei era o femeie străină și ostilă, mintea lui Anton devenea din ce în ce mai tulbure. Natalia făcea tot posibilul să-l amețească pe bărbat. Ea organizase jocuri sexuale pentru el, îl seducea cu corpul ei și încuraja dorința lui reînnoită pentru alcool. Cioban și-a abandonat munca, nu mai comunica cu ciobanii și nu înțelegea de ce fiica lui se schimbase și nu-și mai iubea amanta. Doar tu ai vrut-o să fie mama ta, a insistat el, privind-o pe copil cu ochi beți. Totul a început din cauza ta, când te-ai întâlnit cu Natalia. Se pare că v-ați simțit imediat suflete pereche. Nici grija Irina și prezența ei în viața noastră nu v-au împiedicat să deveniți prieteni. Ai fost atât de singură și te-ai simțit adesea incompletă din cauza lipsei de grijă maternă. Poate de aceea te-ai atașat atât de repede de Natasha. Și acum ce? Ea ți-a scuipat în supă. El a râs cu voce tare. Asia tăcea și doar o privea pe tatăl ei cu reproș. Nu mai fusese la școală de 2 săptămâni pentru că nu avea cine să o ducă. Da, își amintea că la început a găsit sprijin în persoana Natashei. Petreceau mult timp împreună, mergeau la cinema, călătoreau pe insuliță și împărtășeau secrete. Dar acum această femeie nu numai că a distrus viața lor de familie, dar și îl omora cu alcool pe tatăl ei. Aceasta a început să joace rolul mamei ei serios, dar cu batjocură în cuvinte și fapte, arătând cât de puțin o respecta de fapt pe fată. Pretindea că îi pregătește micul dejun și cina, se ocupa de educația ei și chiar încerca să-i controleze timpul liber. De fapt, punea sare în ceai în loc de zahăr, îi servea mâncare arsă la masă, îi murdărea hainele copilului în noroi astfel încât aceasta să nu poată ieși niciunde și i-a luat telefonul. Din această cauză, Irina nu-și găsea locul în oraș. Nu putea să o contacteze pe fată, aceasta lipsea de la cursuri fără certificat medical sau declarație. Profesorii o căutau, neștiind la cine să apeleze. Cu fiecare zi care trecea, neliniștea creștea. Irina era serios îngrijorată. A încercat să scape de resentimentele care o apăsau și a început să gândească lucid. De unde apăruse de fapt această Natalia? De ce semăna atât de mult cu soția dispărută a lui Anton? Ce se știa despre ea? La o primă vedere se părea că aproape nimic. Irina s-a pus pe strâns informații. A decis să ducă o investigație pe cont propriu și să afle cine este de fapt această femeie și ce vrea ea de la familia Cioban. Cercetând trecutul ei, la început Irina nu a găsit nimic, dar era urmărită de senzația că pierde ceva ce era evident și la vedere pentru toți. Femeia nu a dormit câteva zile și, în cele din urmă, a avut o revelație. I-au venit în minte discuțiile deschise cu Anton și și-a amintit numele clientului din cauza căruia cariera lui s-a prăbușit. Săpând în această direcție, a ajuns la un rezultat. Irina a decis să vorbească cu Anton și să încerce să-i explice că femeia pe care el o alină la piept poate fi foarte periculoasă. A înțeles că nu poate să lase pur și simplu această situație și trebuie să-și protejeze apropiații cu orice preț. Plină de hotărâre, s-a îndreptat către casa de pe insulă. Era începutul toamnei, iar zilele erau încă calde. Ele deveneau mai scurte. Satul era învăluit în nuanțele gălbui ale frunzelor de toamnă și în lumina caldă a soarelui. Natura din micul pământ ascundea ceva frumos, dar în același timp misterios. În acest anotimp, potecile se umpleau de sunetele frunzelor foșnind sub picioare. Iar mirosurile râului se simțeau mai intens. Irina iubea să se plimbe pe cărările dintre alei cu copaci, bucurându-se de frumusețea peisajului natural. Dar viața pe insuliță în acele zile îi aducea multe evenimente noi. Se deschideau posibilități pentru pescuit, oamenii începeau să se adune mai des în grupuri în casele lor, să vorbească despre nimicuri, să se încălzească cu vin, să cânte cântece la karaoke. Satul confortabil se transforma, iar locuitorii deveneau mai apropiați unii de alții. Dar astăzi Irina nu observa ce se întâmpla în afara ferestrelor mașinii sale. Era cufundată în gândurile ei și inima femeii era cuprinsă de frică. Dar nu era fără motiv. Când a ajuns lângă casa lui Anton și a ieșit pe stradă, a simțit cum în aer plutea o tăcere apăsătoare.
Era în jurul prânzului și soarele arzător se reflecta de la etajul inferior vitrat astfel încât nu se putea distinge nicio mișcare acolo. S-a scuturat de amorțeala care o cuprinsese și a deschis ușor poarta, intrând în casă. Acolo, Irina a simțit un miros ciudat. Abia perceptibil la ușă, i s-a făcut capul greu. Femeia a înțeles că era gaz. Și-a acoperit gura și nasul cu eșarfă, a alergat în bucătărie, a oprit imediat cuptorul șuierând, a deschis larg ferestrele și s-a uitat pe una dintre ele. A tușit, a inspirat aer proaspăt și s-a întors. Anton stătea la masă. Capul lui era pe blatul de marmură, printre sticle, pahare și farfurii aranjate haotic, iar din gură îi se scurgea spumă albă. Irina și-a dat jos paltonul și a coborât cu grijă corpul inert al soțului ei pe podea. Apucându-se de un capăt liber, l-a târât din bucătărie. Ajungând la ușa de la intrare, femeia s-a oprit, auzind zgomote de acolo. Într-o secundă, în fața ei pe prag a apărut Natalia. Ea ținea strâns de încheietura mâinii pe Anastasia. Fata plângea încet, în ochii ei se vedea o teroare autentică. Bine, aruncă-l, a comandat bruneta, cu ochii strălucind de furie. Altfel, îi voi lua capul fetei. Să moară bărbatul tău. Merită asta. Lasă copilul, ce ți-a făcut ea, a strigat Irina. Dacă îl arunci pe Anton, atunci asta a fost. Eu îl arunc și tu o lași pe Asia să plece, e bine, a propus ea. Bine. Irina și-a îndeplinit promisiunea, iar Natalia a eliberat fata. Asia s-a aruncat în brațele mamei vitrege, care a îmbrățișat-o, liniștește-te, draga mea, totul va fi bine. Puteți să vă urcați în mașină și să-mi dați pace să dispar din viața voastră, a spus amanta lui Anton. Nu veți dispărea împreună cu el, a dat ea din cap spre corpul întins al bărbatului. Asia a început să plângă în hohote. Mătușa Irina, tata nu va muri. Acest maldăr de canapea va dispărea. Fetițo, mi-am pus viața pe asta. Vrei să stai cu el, îți organizez, a râs ea în hohote. Asia a tăcut, era epuizată și copăleșită. Fata era îngrijorată pentru viața tatălui său. Irina de asemenea înțelegea cât de prețios era timpul. Femeia a devenit vizibil nervoasă. Ei, tu, cea care hotărăști soarta, nu vrei să te duci acolo. Inima ei bătea cu o forță sălbatică, din furie și indignare. Ea a îndepărtat-o pe Asia de lângă ea, împingând-o în adâncul casei, apoi s-a năpustit asupra femeii și au rulat împreună pe pământ în curte. Asia s-a uitat în jur și a văzut un telefon în buzunarul ei. El niciodată nu-l bloca, lăsa acces la butonul de urgență. Și fata a apăsat pe butonul dorit. După un timp, angajații armatei le-au separat pe femeile care se luptau. Natalia a fost arestată, tatăl Asiei a fost luat de ambulanță, iar pe fata însăși, la cererea ei, au dus-o acasă la cioban. Irina, înainte de a se urca în mașina poliției, s-a apropiat de ea, a îmbrățișat-o atât de tandru de umerii slabi și a promis că totul va fi bine, că vor face față tuturor acestora și că va rămâne prietena ei pentru totdeauna. Anton Cioban și-a revenit în conștiință în salon și și-a fixat privirea în tavanul alb. Medicii au luptat mult și cu perseverență pentru viața lui. El s-a uitat în jur pe lângă pat. Pe un scăunel dormita Irina. Irina! A strigat el bucuros. Femeia s-a trezit și a zâmbit obosit soțului. Irina, am avut un vis atât de ciudat. Pur și simplu sălbatic. Am plecat de la tine la o altă femeie. Sau? Nu a fost un vis, Anton. Doar ai stat mult timp inconștient și totul s-a amestecat în capul tău. Deci, până la urmă te-am trădat. Din păcate, da. Ochii tinerei femei s-au umplut de lacrimi. Dar nu ne vei părăsi. Tu m-ai iubit atât de mult. Și acum încă te iubesc. Femeia s-a ridicat și s-a îndreptat încet spre ieșire. Te vei întoarce. A strigat el după ea. Irina s-a întors și a dat din cap în semn de negare. După un minut, în salon a rămas doar un ușor parfum al ei. Anton și-a acoperit ochii cu palma. De-a lungul multor ani, lucrând ca psiholog, am fost sigur de abilitățile mele și de capacitatea de a fi util oamenilor. Am condus ședințe de terapie, i-am eliberat pe pacienți de problemele lor și i-am ajutat să găsească sens în viață.
Dar o singură greșeală fatală a pus cariera mea în pericol. Și apoi viața personală a început să se prăbușească. Asta e tot. S-a terminat povestea mea minunată și curată. De câte ori mi-am distrus singur fericirea oferită de soartă. Iar la poliție deja de o săptămână erau interogați inculpații și victimele în cazul de pe insuliță. Așadar, explicați-ne, se adresă investigatorul Nataliei Voinicescu, motivele infracțiunii dumneavoastră. De ce ați vrut atât de mult să vă răzbunați pe Anton Cioban? Oare merită el să trăiască? Cu indignare a răspuns femeia. Acel om care mi-a distrus Igor i-a omorât dorința de a trăi, l-a chinuit cu slăbiciunile logodnicului meu în fiecare zi. L-a transformat într-un individ veșnic îndoielnic, împovărat cu vina pentru tot ce există pe lume. Și el nu a rezistat, a pus capăt acestei execuții și a oprit singur roata soartei. Dar vina psihologului a rămas nedovedită. Cu toate acestea, ca în orice domeniu de activitate, printre psihologi pot fi unii care nu merită încredere și folosesc cunoștințele și poziția lor în scopuri proprii. Și ați decis să vă răzbunați. Da. Desigur, un astfel de act este nu numai nedemn și ilegal, dar aduce și un prejudiciu grav sursei răului. Ce altceva mi-a mai rămas să fac într-o astfel de situație? Să-mi dezvălui sentimentele în fața tuturor. Să mă adresez vouă ca să vă dați cu presupusul. La noi, vezi, Doamne, nu sunt fapte. Dar ce spuneți despre viața mea distrusă? Dragostea batjocorită. Doream să fiu fericită și prosperă, dar mentorul m-a lăsat dezamăgită și în plus săracă. Dar cum ați reușit să semănați cu soția dispărută fără urmă a lui Cioban? Oh, aceasta nu a fost o sarcină ușoară și a durat mulți ani. Într-o zi am întâlnit-o la un eveniment. Ea lucra ca profesoară până la concediul de maternitate. M-am apropiat de ea și am început o conversație despre problemele din domeniul educației. M-am prezentat ca un angajat al ministerului. Competența mea nu a fost pusă la îndoială. Eram foarte bine informată și foloseam termenii profesionali cu măiestrie. Elisabeta Cioban m-a ascultat cu atenție și a spus că crede în schimbările pozitive în pedagogie și va face tot ce poate pentru a îmbunătăți prezentarea și asimilarea materiei sale. Am început să comunic cu ea, era important să-mi însușesc intonațiile, maniera de a se mișca, de a vorbi și de a-i cunoaște interesele. Apoi m-am apucat de propria mea transformare. În acest sens, m-a ajutat mama lui Igor, căreia i-am împărtășit dorința mea de a șterge un psiholog de pe fața pământului. Ea mi-a dat bani pentru operația plastică. Oh, nu trebuie să vă lingeți cu poftă buzele. Nu va reuși să o aducă la răspundere. Deja de 2 ani este în concediu medical. A sosit momentul și aproape că nu mai puteam fi deosebită de Elisabeta. Mai rămânea doar să-i iau locul în viața lui Cioban. Am pregătit totul. Și au ucis-o pe nefericita femeie. De ce este Elisabeta încă în viață? Și unde este ea? A întrebat polițistul. Voi povesti mai târziu, dacă încetați să mă întrerupeți. Natalia se bucura evident să-și dezvăluie secretul și să deguste detaliile viclene. Astfel, psihologul s-a descurajat și a pierdut slujba, a început să bea și a stricat relația cu soția. Și atunci am luat-o prin viclenie. Ea a încetat să mai fie o piedică pentru mine. Planurile s-au deranjat pentru că ticălosul s-a mutat, iar eu deja m-am angajat la grădinița unde mergea fiica lui. În general, a trebuit să aștept. Și atunci a apărut această femeie roșcată. A început o relație cu el, dar eu știam cum să o calmez. Nu m-am îndoit nicio clipă că el va înșela ușor această ciudată simpluță. Și apoi totul a mers ca pe roate. Fata a mușcat imediat și nici el nu s-a opus prea mult. Ca la voi toți, mișcarea principalului organ gânditor din pantaloni mi-a jucat în favoare. Și gata, l-am condus pe prostovan de nas, am așteptat momentul potrivit și acesta a sosit. Cum m-am bucurat! Câinele a murit, chiar și femeia lui nu a fost o piedică, pentru că el a murit. Da, a murit, a confirmat cel mai în vârstă dintre polițiști. Colegii care înregistrau interogatoriul s-au privit întrebător unul pe altul. Deci unde este acum Elisabeta? Voinicescu a numit locul. Inamicul meu a murit, acolo îi este locul. Ea zâmbea bucuros, mergând spre celulă.
Când suspecții au fost duși, toți s-au întors spre ofițerul superior. El a citit din ochii lor că nu este întrebarea lui. Da, a mințit. Dacă ar fi spus că el este în viață, ea nu ar fi numit locul. Ar fi păstrat un atu pentru a-l face pe bărbat să sufere. Voinicescu a intrat în celula întunecată și s-a apropiat de fereastra cu gratii, trăgând aer în nări. Undeva de desubt, polițiștii fumau. Ah, ce bine ar fi să fumeze și ea! A suspinat, gândindu-se că viața ei putea fi altfel. Și-a amintit de viața ei, închizând ochii. Într-o zi mohorâtă de toamnă, când fulgii de nealb strălucitori cădeau în bălți negre în afara maternității, o tânără studentă a născut o fetiță. După 3 zile, mama și nou-născuta au fost trimise acasă, într-un apartament mic și comun. Fata a crescut frumoasă, curioasă și ochii ei străluceau ca niște beculețe. Chiar și trecătorii se uitau în acești ochi sclipitori. Desigur, când rămânea singură în cameră, micuța se grăbea să exploreze diferite lucruri interesante, multe dintre care le strica. Pentru asta, mama ei o pedepsea, de cele mai multe ori o bătea. Natalia nu și-a văzut tatăl până la 2 ani. El lucra în altă țară, fiind într-o delegație lungă. Când a venit acasă, ea s-a speriat serios. Un unchi mare a luat-o în brațe, a examinat-o din toate unghiurile și a purtat-o mult timp prin cameră. El i-a adus multe haine și jucării, a fost blând și atent, iar în prezența lui mama nu o deranja. Ea a îmbrățișat picioarele acestui vrăjitor și și-a dorit ca el să nu dispară niciodată din viața ei. Când fetița a împlinit 3 ani, a fost trimisă la grădiniță. Prima zi a fost plină de lacrimi, a plâns întrebând unde este tatăl meu. Surprinzând astfel educatoarele. Ele nu au mai văzut un copil plângând atât de mult după tatăl său, nu după mama. În copilărie, fetița se înțelegea greu cu alți copii. Nu le putea ierta cuvintele răutăcioase sau indiferența. Adesea se bătea cu colegii de vârstă. Era o sărbătoare pentru ea când tatăl o lua de la grădiniță. El o purta pe brațe pe tot drumul spre casă. Examinând fiecare vitrină împreună cu ea, explicând tot ce era neclar. Ce fel de jucării sunt acelea? Din ce basme rusești? Cât costă? Din ce sunt făcute? Ce fel de personaj este acela? Ce fel de caracter are? Apoi mergeau într-un magazin. Și tatăl îi cumpăra Nataliei ceea ce dorea ea. Fata era fericită. Până la adolescență, tatăl iubea să se plimbe cu ea duminica. Și aceste plimbări le plăceau amândurora. O învăluiau pe Natalia cu bucurie și dragoste. Tatăl putea răspunde la orice întrebare. Știa absolut totul. La început, întrebările fetiței erau naive. De unde vine zăpada? De ce planetele sunt rotunde? Apoi ea a început să întrebe despre viața socială, filozofie și multe altele. Deja la școală, Natalia a găsit primii prieteni cu care a menținut legături de-a lungul anilor. Când ieșeau în curte, bătăușii din clădirea vecină cu apartamente comunale îi atacau. Dar toți rezistau până la capăt, întâmpinând pericolul cu pieptul înainte. Se luptau indiferent de avantajul de greutate al adversarului și câștigau datorită perseverenței și curajului lor. Tatăl a aprobat întotdeauna astfel de lupte. Înțelegea că astfel se întărește caracterul fiicei. Așa au trecut anii. Când Natalia a crescut, a fost trimisă la o școală specială. Acolo se practica studiul aprofundat al matematicii. Mama ei a dorit întotdeauna să o facă o bună financiară sau contabilă, crezând că asta îi va asigura fiicei ei un venit stabil în viitor. Până la acel moment, ea era cea mai bună la matematică în clasă. Rezolva rapid și cu ușurință problemele complexe, înțelegea logica metricei și a algebrei. Era bine dispusă față de studiul școlar, deoarece lecțiile îi veneau fără prea mult efort. Nu se străduia prea mult și învăța mereu cu note foarte bune. Profesorii aveau opinii diferite despre ea. Unii o evidențiau și o iubeau pentru abilitățile ei bune. Alții credeau că eleva de nota 10 este prea arogantă și că ar trebui să fie bine disciplinată. Natalia își exprima gândurile liber, nu se temea să intre în polemici cu profesorii, apărându-și opinia și demnitatea, nu le dădea pace fetelor și agresorilor săi. Răspundea la ironii și răutăți în același mod. Și părinții ei erau chemați la școală, dar nu mergeau.
Ca orice copil, avea lecții preferate și altele mai puțin plăcute. Printre primele erau algebra, chimia, fizica, biologia și literatura. La celelalte se raporta neutru, deși avea note strălucitoare. Stăpânea engleza mai bine decât toți, strălucea cu cunoștințele sale, nu-i plăcea prea mult rusa, avea multe dificultăți. De asemenea, îi veneau ușor poezia, cântecele și dansurile. Natalia a fost invitată în cercul de teatru, iar conducătorul său vorbea despre ea cu umor și admirație. Era clar că are talent, o actriță mare în devenire. Când fata avea 16 ani, tatăl ei a murit subit din cauza inimii sale bune care a cedat. Lumea Natașei s-a golit, ea a căzut în depresie, nu a mai mers la școală, doar stătea în pat, fără să spună un cuvânt. Și chiar și când mama ei se răstea la ea, se întorcea cu spatele și privea doar peretele gol și cenușiu. Dar când Natașa și-a revenit, nu s-a răzbunat. Mama ei nu mai avea pe cine să-și verse furia, așa că fata era alergată dintr-un colț în altul și atunci era pedepsită. De la ușă, mama ei găsea ceva de care să se agațe și începea să strige isteric. Fata suferea din cauza acestui lucru, a început să creadă că este născută degeaba, dacă nu este demnă de simpla atenție umană, iar încrederea ei că nu este iubită se întărea, astfel crezând că este rea și urâtă. Dar chiar și ura mamei era compensată de grija și tandrețea tatălui, iar acum Natașa putea să se opună tuturor. În afară de această femeie care era rudele ei, dar care o disprețuia. În curând, complexele au devenit atât de puternice încât fata a început să se simtă jenată să iasă în public și să vorbească cu oamenii. În acea perioadă a început să sufere de insomnie, apărându-i o dorință tot mai puternică de a deveni importantă, de a merita dragostea mamei. Ea îi îndeplinea ordinele, mergea după produse, spăla vasele, făcea spălatul și călcatul, dar mama ei o ironiza chiar și pentru faptele bune. Natașa se simțea ca o cenușăreasă din poveste. După terminarea școlii, a venit timpul să se gândească la viitor, dar inhibițiile interioare i-au jucat o farsă rea. Temerile ei nu i-au permis să-și realizeze cunoștințele excelente, iar apoi mama ei a ajuns la psihiatrie. A țipat atât de tare încât vecinii au chemat medicii și s-a dovedit că femeia era bolnavă de mult timp și a rămas complet singură, sărăcind și flămânzind. Întâlnirea cu Igor a fost o fericire. El a observat tânăra fată care locuia în casa de vis-a-vis și a decis să o crească pentru sine. Natașa a găsit speranță într-un viitor frumos, apoi el a început să aibă probleme la muncă și și-a pierdut controlul emoțiilor. A ajuns la psihologul Cioban, iar viața lui s-a sfârșit, iar Natașa a căzut din nou în disperare. Acum, femeia simțea că s-a răzbunat. Era mândră de asta. Elisabeta a fost găsită într-o casă de vacanță abandonată, într-o pivniță adâncă. Se pare că a petrecut ultimii 5 ani acolo. Starea femeii era complet sălbatică, ea se încolăcise într-un colț și se temea de polițiștii care se apropiau. Au chemat psihologi, toți pentru a o ajuta să se recupereze de la ororile pe care le-a trăit toți acești ani. Cioban a fost adusă la spital, unde au început procedurile de reabilitare. Ea nu putea vorbi cu nimeni, scoțând doar gemete și țipete. S-a dovedit că Elisabeta era psihic bolnavă și a fost plasată într-o instituție specială. De îndată ce s-a întărit puțin, Irina și așa au vizitat-o. Doctorul a spus că femeia este liniștită și forma ei de boală nu este periculoasă. Când au intrat în sala mare și luminoasă, Cioban stătea într-un scaun confortabil. Genunchii ei erau acoperiți de un plapumă cald. Așa a alergat spre femeie și a îmbrățișat-o, ea a recunoscut imediat în această față istovită și încenușată trăsăturile iubite ale mamei. Femeia a zâmbit și a mângâiat-o pe fată pe cap. Mătușa Irina, ea m-a recunoscut, se bucură așa. Nu, copilă, o dezamăgește asistenta, ea nu te recunoaște, pur și simplu iubește pe toți copiii, este caldă cu ei. Confirmarea cuvintelor ei, pacienta s-a retras în sine și privirea ei a devenit vitrificată. Așa a început să plângă. Mătușa Irina, am pierdut-o din nou pe mama. Nu fi tristă, draga mea, medicina progresează, există speranță pentru recuperarea ei. Tu doar mă consolezi. Nu, chiar am vorbit cu doctorul, există o astfel de posibilitate. Ele au vorbit mult timp pe o bancă în parc. Era un octombrie cald și Irina încerca să-i transmită fetei un gând important. I-a povestit o mică poveste.
Odată, într-un mic oraș, trăia o femeie pe nume Ana. Avea o poveste grea. Și-a pierdut fiica într-un accident de mașină cu mulți ani în urmă. Zi de zi visa la reunirea cu copilul ei, simțind că sufletul ei era gol fără ea. Târziu în noapte, Ana a auzit un ciocănit ușor în ușă. Ea a deschis și a văzut în fața ei o fetiță mică, cu ochii plini de lacrimi, tremurând de frig și de frică. Ana a invitat-o pe fetiță în casa ei, a înfășurat-o într-o pătură caldă, a zâmbit și a spus: "Bine ai venit, fiica mea mică." Fetița s-a uitat la ea nedumerită, dar nu s-a speriat. A simțit că este în siguranță cu această femeie. Ana a început să aibă grijă de fetiță ca de propria ei fiică. Ei găteau împreună, se plimbau prin parc. Încetul cu încetul, fata a început să se atașeze de noua ei mamă. Legătura lor devenea din ce în ce mai puternică. Totuși, pe măsură ce timpul trecea, vecinii și prietenii au început să pună întrebări. Cine este această fată? De unde a apărut? Ana nu voia să le povestească despre trecutul ei și simplu spunea că este fiica ei. Unii oameni nu o credeau pe Ana și o suspectau de răpirea copilului. Cineva dintre ei a sunat la poliție, iar detectivii au început o investigație. Ei i-au cerut Anei să arate documentele copilului care să confirme că aceasta este fiica ei biologică. Femeia era disperată deoarece nu avea nicio dovadă, în afară de o fotografie a fetei alături de ea. Ei au început să adune informații pentru a afla adevărul. Ana nu putea dormi, se temea că îi se va lua fata. Ea o ruga pe micuță să rămână lângă ea, în ciuda tuturor acestor îndoieli. După câteva zile, poliția a găsit informații despre un copil care dispăruse cu câțiva ani în urmă. Părinții fetei au venit în oraș pentru a afla adevărul. Ana aștepta cu anxietate vizita lor. Când s-au întâlnit, ea a luat fata de mână și a început să le povestească istoria întâlnirii lor. A explicat că inima ei a recunoscut fata și că a acceptat-o ca pe propria ei fiică. Părinții fetei aveau sentimente amestecate. Ei erau fericiți că fiica lor era în viață și în siguranță, dar erau și confuzi de situație. În cele din urmă au decis că este mai bine pentru fată să rămână cu Ana, dacă ea era fericită și se simțea iubită. Deci situația era neobișnuită și complicată. Ei au înțeles că dragostea și grija sunt cele mai importante pentru un copil. Astfel, Ana și fata au continuat să trăiască împreună, fiind sigure că legătura lor nu depinde de relația biologică. Ele erau legate prin dragoste și grijă și asta era tot ce le trebuia. Este despre tine și despre mine? A întrebat Asia. Da. Asta înseamnă că nu mă vei părăsi niciodată. Nu, a răspuns Irina. Promiți. Promit. Bine. Acum sunt liniștită. Știu sigur că pot avea încredere în tine.